În acest video vom analiza meniul echipe din cadrul Microsoft Teams. Însăși din denumirea aplicației Microsoft Teams se vede că este creată pentru a lucra în echipe. Meniul echipe poate fi accesat din bara de meniuri din partea stângă cu același nume sugestiv. Dacă dăm click pe echipe, se deschide lista echipelor din care faceți parte. Deci echipele dumneavoastră. Am apăsat, vedem că sunt parte din echipa Academia Părinților. Mai mult, fiecare echipă are canale de discuție. Dacă mai dau o dată click, mi apare canalul general. Deci de fiecare dată când aveți o echipă, automat se creează cu canalul general. Deci, în plus, puteți să creați mai multe canale. Adăugați canal în dependență de echipa cu care vreți să discutați. În organizație sunt multe persoane, fiecare responsabile de fiecare parte de lucru în cadrul organizației, în diferite departamente. Voi aveți o sarcină comună, la 3, la 4, creați un canal de discuție și lucrați în cadrul canalului ca să nu deranjați pe ceilalți. În compartimentul general sunt discuțiile generale pentru toți membrii organizației, indiferent de mărimea ei. Dacă ne uităm un pic mai jos, putem să invităm persoane în cadrul organizației, adică membrii organizației, fiind administratori, creând grupurile, invităm persoane, putem să ne alăturăm unei echipe sau să creăm o echipă. Deci eu am aici o echipă, aș putea să mai creez o echipă. Creați o echipă de la zero sau creați din grupuri de contacte din Office 365. Deci dacă sunteți abonat la pachetul de programe Microsoft 365, ați putea să importați din contactele pe care le aveți în Outlook. Dar noi creăm o echipă de la zero. Avem opțiunile. Creăm o echipă în mod privat, una public sau la nivel de organizație. Am să creez o echipă privată. Este de menționat că Microsoft ține foarte mult la respectarea confidențialității. De asta, permanent veți avea opțiuni să aveți echipele private, discuțiile private, partajare de fișiere și așa mai departe, deci tot se poate face în mod privat. Dați un nume echipei. Am să-i dau numai echipa 2, descriere, echipa 2 cu scop de demo și am creat-o. Echipa îți ia un pic ca să fie creată și am și un mesaj de confirmare și mă întreabă dacă vreau să introduc pe cineva în această echipă. Să vedem, vreau să-l introduc pe Stas. Am scris numele, din lista de contacte mi apare, am adăugat. Mă întreabă, îl lăs la nivel de simplu membru sau vreau să-l fac proprietar al echipei? Dacă îl fac proprietar al echipei, el va avea toate posibilitățile ca și mine, inclusiv va putea să șteargă echipa. De asta, fiți atenți cum faceți acest lucru. Pot să mai invit și alte persoane. O invit pe Oxana. O adaug și îi lăs calitatea de membru. Și tot așa pot să adaug mai multe persoane. Am închis. Deci, respectiv, cum v-am spus, s-a creat echipă nouă cu un canal nou de discuție. Acum, avem echipele în cadrul unei organizații. V-am spus în lecțiile anterioare, aici avem lista organizațiilor. Putem să ne schimbăm la altă organizație, toate echipele vor dispărea și vor apărea echipele din organizația numărul 2. Eu pot să fiu parte, concomitent în cadrul unei aplicații Microsoft Teams, pot să fiu membru în cadrul a 5 organizații și la fiecare să creez echipe și canale. Așa. Dacă am selectat echipa 2 și am luat general, pot să văd cine sunt membrii echipei. Am iconița respectivă, deschid și mă uit că am 3 membri și iarăși am opțiunea de a adăuga membrii, dacă vreau. Bun, noi suntem în cadrul echipei respective, suntem aici, avem un singur canal, după cum v-am spus, dar putem să mai adăugăm un canal. Avem în meniul 3 puncte, am apăsat, mi-apare a 3-a opțiune, mai adăugați un canal. Echipa media. Spre exemplu, pentru promovarea organizației este echipa media, ei discută separat. Așa.
canal creat special pentru media. Mă întreabă dacă vreau să fac publică sau privată. Deci, standard, adică din start, este publică. Eu vreau să fac privată, pentru că sunt chestii care nu trebuie discutate cu tot publicul. Dacă fac privat, aici vor putea să participe numai persoanele pe care eu am să le invit. Ele nu se vor putea înscrie singure în această echipă. Dacă fac public, atunci toți membrii organizației pot să se înscrie în echipă și să participe la discuții. Deci am dat privat, canalul se adaugă și mă întreabă să adaug și membrii, pentru că am creat un canal gol. Deci eu pot să adaug orice membru din echipa în care lucrez. Să presupunem că vreau să o adaug pe Ina. Nu este în cadrul echipei. Stas este în cadrul echipei. Îl adaug. Și am aceeași opțiune, ca și la canalul care l-am creat anterior. Vreau să-l fac membru sau vreau să-l fac proprietar. L-am făcut proprietar, are posibilități extinse de a lucra. Am dat gata și am un canal de discuție în 2. Dacă vreau, iarăși, dau click, văd membrii și pot să mai adaug un membru. Nu s-a găsit persoana, nu e nimic grav. Deci putem să adăugăm câți membri vrem noi, dar membrii simpli nu au dreptul să modifice canalul. Da? Echipa media cu lacată privat, general fără lacată, este public. În plus, dacă un canal privat sau public este util pentru mine și îl folosesc foarte des, am opțiunea să-l fixez. Deci a doua opțiune este fixați canalul. Dacă apăs fixați, el îmi apare sus, la fixate, meniul fixate. După ce nu mai lucrez în el, pot să îl desprind. Anulați fixarea și el va dispărea de acolo. Ați văzut deosebirea între echipe și canale. Deci echipa se creează la nivelul echipei cu posibilitatea de a adăuga canale. Membrii fiecărei echipe pot fi diferiți, da? Și fiecare își va vedea canalele sale. În cadrul unei echipe creez multe canale. Deci în cadrul grupurilor mari de oameni, partea asta va fi foarte aglomerată. Iarăși revenim la echipe. Am apăsat 3 puncte ca să vedem opțiunile care ni le dă. Și vedeți, pot să ascund o echipă ca să nu fie vizibilă în cazul în care demonstrez ecranul către alte persoane și așa mai departe. Nu vreau să văd echipele în care, să vadă și ei echipele în care eu fac parte și le-am ascuns. Sau mai știu eu la locul de muncă, nu vreau să mă vadă colegii. Se plimbă pe lângă calculator, echipa mea este ascunsă. Așa. Este meniul de setări, adică gestionați echipa la care acum vom reveni, adăugați canalul, deja am văzut, adăugăm un membru la echipă, este procedura aceeași care am demonstrat-o, putem părăsi echipa, putem edita echipa, deci editarea echipei se referă numai la datele generale, denumirea, descrierea și nivelul de confidențialitate, privat sau public. Gestionare nemijlocită, toate setările se află în meniul Gestionați echipa. Obțineți link pentru echipă, poate fi obținut link către echipă în momentul ce vrem să invităm persoane din afara organizației, obținem linkul, trimitem prin poștă electronică, prin e-mail, prin Messenger, prin altă aplicație, trimitem acest link oricărei persoane și ea face parte din echipă, adică poate să acceseze linkul, să intre în echipa dumneavoastră. Același lucru poate fi făcut pentru canale. Putem să invităm persoanele în canal, nu neapărat în echipă. Putem să atribuim anumite etichete acestei echipe, creați eticheta. Deci dacă creăm o etichetă, spre exemplu, iarăși voi scrie media, nume etichetă, adăugați persoane. Adăugăm persoane, adăugăm pe Stas. Iarăși nu mi-apar ceilalți colegi, să presupunem am adăugat mai mulți colegi, am creat eticheta. Acum, eu am eticheta media. Dacă voi vrea
în discuție, în canalul general, să menționez mai multe persoane dintr-un grup, folosesc eticheta. Fac etichetă media, avem eticheta media, am selectat-o și trimitem mesaj. Vă rog să fiți prezenți la ședința de mâine. Deci acum, toate persoanele care fac parte din grupul media, având utilizată eticheta, vor primi acest mesaj. Deci este foarte util ca să nu trimit mesaje la fiecare individual. Așa. Bun, suntem în canal. Eram în lucru cu echipele. Avem echipele, avem 3 puncte și avem opțiunea de a gestiona echipa. Da, am uitat să menționez, poți să ștergi echipa dacă vrei. Dacă ai dreptul de proprietar, ștergi echipa și atunci toată echipa dispare cu toată munca efectuată. Nu se recomandă. Dacă echipele se arhivează, în cazul în care nu mai lucrați, puteți să le ascundeți, nu este nevoie să ștergeți o echipă dacă veți mai avea de lucru cu ea. La fel, canalele pot fi arhivate. Deci nu este nevoie să le ștergeți. Așa, meniul gestionați echipa. La gestionarea echipei mi-apar mai multe posibilități. În primul rând, avem membrii echipei. Avem membrii proprietari, este un singur proprietar, și membrii vizitatori. Îl avem aici pe stat și mi-arată că are și eticheta media. Eu nu am nicio etichetă. Așa, iarăși, aflând în meniul ăsta, pot să schimb statutul din membru simplu în proprietar și pot să mai adaug și alți membri. Mai adaug un membru și iarăși avem o eroare, ceva nu funcționează, adăugăm alt membru. Am adăugat-o pe Oxana. Am adăugat-o, mă întreabă, vreau să fii membru sau proprietar. Închideți, automat îmi apare în lista asta. Deci este o chestie foarte utilă pentru a gestiona membrii în echipă și vedem că starea este că e vizibil pentru toată echipa. Aici puteți să verificați starea este privat sau disponibil pentru toți. Solicitări în așteptare. Dacă este o echipă privată, cineva solicită a intra în echipă, este nevoie de aprobare. Canale. Îmi arată canalele în care sunt, da? Un canal, o echipă avem ștearsă, deci eu am șters-o sub formă de test. Active sunt 2. Putem să mai adăugăm canal, inclusiv din meniul ăsta, și vom parcurge aceleași etape care le-am arătat interior. Așa. Pot să setez și aici avem mai multe funcții de personalizare a canalului, da? Adăugăm o fotografie în echipă ca să fie mai vesel. Putem să vedem cărui membru, deci membrilor generali, ce le permitem să bifăm sau să debifăm anumite chestii și respectiv funcțiile vor dispărea pentru membrii simple. Să permitem sau să nu permitem altor utilizatori să creeze, să invite alți utilizatori. Este util pentru a nu permite accesarea din afara organizației. Da? Deci le-am blocat accesul și nu va putea nimeni să invite. Mențiuni. Iarăși, vedem dacă permitem să fie sau nu permitem să fie menționată echipa în alte discuții. Dacă am creat o echipă privată, un canal privat, nu vom vrea să fie menționat ca să nu afle ceilalți. Bun, avem conținuturi care pot fi utilizate, inclusiv multimedia, pentru distracții. Permitem sau nu activitatea lor și inclusiv etichetele care sunt prezente și în chat și în cadrul discuțiilor pe canale. Setări simple care fiecare le încearcă și le potrivește așa cum consideră el mai bine, în dependență și de politica organizației. Avem meniul analiză, adică statistica, unde ne se prezintă statistica de lucru în cadrul canalului. Putem să alegem pe toate canalele, pe un singur canal și perioada care ne interesează.
dăm scroll în jos și vedem câți utilizatori activi, mesaje și așa mai departe. Deci în cazul în care sunteți manager de organizație și vreți să vedeți lucrul care s-a făcut în cadrul unei echipe sau în cadrul unui canal, vedeți, selectăm canalul, facem echipa media, vedem cum au lucrat ei. Deci nu au date disponibile, practic încă nu s-a început activitatea în cadrul canalului din cauza asta. Așa. Mergem în toate canalele, mi-au apărut toate funcțiile și putem vedea inclusiv aplicațiile care sunt integrate în cadrul acestei echipe. Microsoft Teams oferă posibilitatea de a integra aplicații partenere în cadrul echipelor separat și canalelor separat. Dacă vrem să mai instalăm o aplicație, avem posibilitatea să apăsăm pe mai multe și îmi va apărea meniul aplicației. Se activează automat meniul aplicației și putem selecta inclusiv prin căutare din miile de aplicații, aplicația care ne este utilă, care avem cont și putem să o folosim. Revenim înapoi la echipe, suntem în echipa media, avem canalul inclusiv general, deci dacă revenim la setări, gestionați echipa, am văzut meniurile disponibile. Și inclusiv setarea pentru fiecare. Gestionați canalul, iarăși apare meniul prin care putem să vedem funcțiile pentru canal. Și avem 2 membri proprietari, niciun vizitator. Și în comparație cu vizibilitatea care era precedentă la toată echipa, aici este indicat că conținutul este disponibil numai pentru membrii canalului, pentru că este un canal privat. Deci pot fi create multe canale și multe echipe la care să lucrăm. Totuși este și limită, dar limita este de ordinul sutelor. Adică este nevoie de foarte multă muncă ca să ajungeți la limita pentru versiunea gratuită a aplicației. Ca de obicei vă încurajez să faceți mai multe încercări, să lucrați în aplicație, să setați canale, să setați echipe de lucru. Nu puteți să stricați nimic, ați creat, ați șters sub formă de probă, numai încercând veți putea să ajungeți la un nivel avansat de utilizare a aplicației. Succese și ne vedem la lecția următoare!